Salutare lume, numele meu este Dobras și bine v-am găsit la primul episod din prima mea serie de Minecraft. Da, m-am gândit să mă apuc și eu de o serie de Minecraft și sper să vă placă. Ok, acum am văzut niște dovleci și am zis să iau și puțin lemn și apoi mă voi duce, desigur, să-mi fac o căsuță, să minez un pic. Și vreau să vă spun că episoadele vor avea 10 minute, aproximativ 10 minute, și voi face mai multe pe zi, 2-3. Dacă vă plac, răspândiți-le peste tot, dați like, comment, subscribe și sper să vă placă. Filmăm de 1 minut, voi filma 9 minute și puțin, pentru că nu vreau să trec peste limita de 10 minute pe care mi-am făcut-o. Și voi pune 3 episoade de câte 9 minute, 27 de minute, deci vreo jumătate de oră. Ok. Să luăm puțin lemn de aici și puțin de aici. Și văd că merge cu 37 FPS-uri. Adică frame per second, cred. Da. Ok. Luăm și lemn din ăsta alb, deoarece îmi place mie cum arată pe jos. Da. Chiar arată bine. Bine. Bine de dat. Bine de dat. Sau cum era. Ceva de gen. Ok. Să ne facem un pickaxe ceva. Și cred că am vorbit puțin cam tare acum. Să ne facem un pickaxe ceva și apoi să ne ducem la minat. Ok, dacă nu va merge prea bine acest microfon, se va auzi prea tare ori prea încet. Oh, foarte, foarte frumos locul aici, o pădure de unde voi avea lemn. Am avut puțin lag. Da, am avut. Și acum am puțin lag. Stați puțin. Voi pune pauză până voi rămâne fără lag. Sau nu. Sau nu voi pune. Nu. Voi filma în continuare. Ok, și am cam luat de aici cam ce îmi trebuia momentan. Grâu, chestii. Și o găină. Stai să dau cet. Da, e bine așa. Ok, să luăm și florile. Florile. Nu știu să fac un plural românesc la un cuvânt din engleză. E cam ciudat, dar mă rog. Ok. Să ne facem un pickaxe, cum trebuie întotdeauna. Așa. Și vom pune așa și așa. Și am obținut un pickaxe. Să minăm puțin. Mă gândeam că e o peșteră, un cave. Este. Și chiar un loc drăguț aici. Da. Nu voi lua fier în primul episod, decât când mă voi duce de adevăratele la minat. Acum doar iau puțin cobblestone. Vreau să vă zic că până în episodul al 2-lea voi sta pe peaceful pentru a nu muri și a face panaramă. Cum am mai încercat și am murit și nu le-am postat și da. Pentru că eu după ce joc pe normal sau hard, dar în niciun caz pe easy. Merge bine. Ok. Cred că ne mai trebuie puțin
puțin cobblestone, puțină cobblestone. Cred că puțin cobblestone. Așa. Iar apoi, ce e aici? Fuck. Ok. Minăm aici și se pare că filmez cam de 6 minute. Cred. Da. De 6, deci voi opri când consider eu. Am găsit și cărbune, exact ce-mi trebuia. Și parcă am văzut și niște oiți afară și le voi omorî pentru a-mi face un pat, pentru că nu-mi place noaptea. Noaptea e bună doar după ce ai un enchanting table, cred, așa. Și trebuie să-ți faci armele și te bați cu monștri pentru level și pentru tot felul de chestii din astea. Sau, dacă vrei să-ți iei un câine, te bați cu scheleții sau mâncare cu zombi sau etc. Înțelegeți voi. Ok. Cred că îmi voi face casa exact aici, dar întâi să îndepărtăm acest dirt, da. Am cam lungit fraza. Și cred că dacă văd că laghează des, o să încep să filmez cu Fraps, o să las Bandicam în pace. Dar merge bine și Bandicam. Și nu știu de ce, dar am cam tăcut. Cred că casa o vei face off-camera și... Sau nu vreau să fac nimic off-camera. Îmi place să le fac pe toate în timp ce filmez. Da. Off. Da, mi cam lene să mai fac încă una. Și văd că am ajuns la 8 minute sau 9, nu știu. N-am pus un timer, dar așa îmi imaginez eu, uitându-mă la ceas. Așa că voi da dirt-ul ăsta off-cam. Așa că baftă lume.